Salutare! Astăzi vom face un banc de centrare roți pentru biciclete și nu numai. Ce vom mai putea centra vor fi roți de fat bike și poate roți de motociclete spițate. Pentru motociclete mai clasice sau altele. Cat. Salutare! Astăzi vom face un banc de lucru pentru centrare roți și centrare roți de motocicletă. Centrare roți de bicicletă în principal. Cat. Salutare! Astăzi vom face un banc de centrare roz bicicletă și motocicletă, dar cu profile L cumpărate de la orice firmă de bricolaj. CS2, 2 metri lineari, așa. O tijă filetată, M8, tot așa 1 metru linear și un profil pătrat. Normal, un banc de centrare roz bicicletă este undeva la vreo 400 de lei. Cred că ne încadrăm și la 50 de lei aici. Da? Veți vedea cum este făcut. Până atunci, pe repede înainte. Salutare! Astăzi la Gorgos Garage o să facem un banc de centrare roz pentru bicicletă și motocicletă, cele care au spițe. Totul făcut acasă, cu scule normale sau, mai bine zis, care pot fi găsite în jurul casei fără a avea o aparatură sofisticată. Dacă ai o bicicletă sau o motocicletă și ai nevoie de o mică centrare sau ai o deviație mică, o poți regla și singur. Desigur, merge și pe cadrul bicicletei, însă cred că este mai precis în felul ăsta. Bun, ce vom folosi? Două profile L, care poți să le găsești la bricolaje, oriunde. Așa, să vedeți cum arată. Așa. Un profil pătrat de aluminiu. Așa, cred că e 12. Pardon, 16 pe 16. Așa. O tijă filetată și, desigur, nu, ceva de centrat. Bun, e destul de veche, dar o voi folosi ca și exemplu pentru că nu am nevoie de ceva bun acum, de început. În principal este să îmi reglez poziția, după ce tai toate profilele, după care vom merge mai departe. Așa că, hai să vedem ce se întâmplă.
marcăm profilele. La 500 de milimetri. Va însemna că va ieși un profil jumătate, pe ambele va trebui să le tăiem. Bun. Ar fi și înălțimea potrivită pentru banc. Asta înseamnă că vom reuși să avem practic 4 profile egale și interschimbabile indiferent cum ar fi. Însă probabil profilele pe care le vom utiliza ca să susținem roata vor fi tăiate aici la nivelul peorii pentru a putea introduce roata pentru centrat. Bun. Câteva chestii. Mănuși, că tăiem cu flexul. Bun. Voi puteți folosi și bonfire-ul, care poate fi unul mai mic sau mai mare. Acum, eu am tăietorul acesta unghiular, zis flex. Așa. Pam. Așa. Ieftin. Așa. 120 de lei. Ceva de genul. Și cu care vom tăia profilul. Vom tăia și profilul pătrat, dar asta la final, după ce am montat ambele profile. De fapt, toate cele 4 profile, ambele profile mă refer talpa de susținere a bancului și 4 profile mă refer și la cele 2 profile care vor fi montate prin șuruburi, organe de asamblare, pam pam, 3 șuruburi de fiecare parte și vom regla practic distanța între cele 2 profile, ceva de genul ăsta, și poți să schimbi distanța, sau mai bine zis, ecartamentul între poziția de asamblare a roții. Pentru că pot fi roți de față, de spate și roțile de spate, pentru că au pinioane în general, vor avea nevoie de o distanță mai mare. De obicei, axul, popular zis ax, el este mai lung pentru a facilita montajul de pinioane, în funcție de ce pinioane ai și așa mai departe. Însă poți să ai și o roată de motocicletă. Dar mergem mai departe. Să nu uitați de mănuși, după cum am zis, ochelari și flex. Dar și dacă folosiți bonfire-ul, vă recomand mănușile, câteodată și ochelarii, pentru că depinde de metal, îți mai sar chestii prin ochi. Bun, trecem la treabă.
până facem mock-up-ul, înainte să finisăm, important este să montăm totul, vedem că se potrivește. Și ulterior facem toate schimbările necesare, șurubul, piulițe și le montăm la gata. Este chiar foarte lung șurubul ăsta, nu știu cât va ulterior de tot ce înseamnă gaură. Bun, acum putem face marcajul până nu ne cade ceva pe cap. Pam, pam. Gata. Profilul, data viitor. Probabil niște piulițe tip flutură pe care mergem. Ce părere aveți? Sigur e o soluție mai viabilă. Da, 117, 18, 115. Să sărăm ce se întâmplă acum. Da. 110 probabil este poziție foarte bună. Cred că ar merge și o ruletă. Stasăm. Lăsăm o ruletă, ce părere aveți? Facem o ruletă de așa natură să vezi cât de mult avansezi practic. Cred că profile mai găsim. Deci,
Cu profilul acesta, sper să nu mai lovesc. Așa. A trebuit să verificăm înălțimea până aici. Ori până aici. Măsurăm din poziția asta să vedem ce bătaie are. Sau... Da. Asta putem face și pe principiul ochiometric. De fapt, pe aici, ca să ai și un unghi care poți să-l faci. Bun, profilul ăsta cred că îl putem tăia și cu bonfire-ul acesta mic. Am mai multă precizie un pic. Tot timpul deasupra marcajului. Un pic mai lung niciodată nu știu. Așa. Și ca să nu băzi pe toată lumea. Să o strâng contra profilului. Nu foarte tare, după aceea nu mai desfacem aici. Yay! Și gata! Banc de centrare. Ia de aici. Trebuie să mai desfacem un pic. Nu e chiar cum ar trebui să fie, dar... depinde. Idee... da, e rău de tot. Bine, acum nu știu dacă dansează el. Nu. Toate bune. Nu, asta a fost pe astăzi. E o grămadă de mizerie, trebuie să fac curățenie și să mă duc eu la masă. Vă doresc toate cele bune și pe fundalul ăsta de scrânșănit vă doresc o zi plăcută, sper să nu mai plouă și să fie frumos să ne dăm și noi cu bicicleta, motoreta, mașină, la curse, la